Bună ziua, prieteni dragi! Voi ați făcut până acum un peisaj de primăvară, pentru că tot a venit primăvara și copacii au început să înflorească și dacă te uiți în jur o să vezi flori albe, flori roz, frunzulițele care au început să mugurească. Din păcate, zilele trecute a nins puțin și mi-era foarte teamă că o să strice acești copaci. M-am gândit ca astăzi să facem o pictură ce va reprezenta un copac de primăvară. Pentru acest lucru vom folosi, eu am ales să pictez astăzi cu niște bețișoare de urechi. Eu am folosit 4, dar voi puteți să puneți mai multe. Le-am legat cu o sfoară și vom folosi tehnica punctului. Vom introduce aceste bețișoare în acoarele și vom face punctulețe pe foaia noastră după ce am desenat înainte un copac. Da? Ia să vedem. Haideți să desenăm copăcelul. Fiecare cum își dorește. Mie mai trebuie acoarelă. Poate reușiți să faceți împreună cu mine. Să vă pregătiți dinainte toate materialele. Ca atunci când vă apucați de pictat să nu mai faceți altceva, pentru că riscați să vă murdăriți pe mâini și să nu faceți mizerie prin casă, pentru că nu ne dorim să ne supărăm părinții. Pe ei trebuie să-i lăsăm să își facă treaba, da? Pentru că mulți dintre părinții voștri lucrează de acasă și n-au nevoie să fie deranjați. Pentru floricele vom folosi acoarelă roșie, acoarelă albă și, bineînțeles, cine dorește poate să facă copăcei și în alte culori. Uite, eu voi face așa, în roșu și în alb. Și vă trebuie multă răbdare până când terminați copăcelul mult dorit. Ia uitați cum mi-a ieșit mie partea aceasta de copăcel. În mijloc o să fac verde, o să încerc să vă fac un copăcel ce are mai multe anotimpuri. Acesta este un copăcel vara, partea din mijloc. Am folosit culoarea verde, pentru că vara deja florile au căzut, nu mai sunt în copaci. În schimb, copacii rămân verzi. Toamna. Ia să vedem. Să vă arăt acum copăcelul meu. Partea din mijloc reprezintă un copac vara, un copac toamnă. Ce culoare vom folosi pentru toamnă? Culoarea galbenă amestecată cu culoarea verde, pentru că nu toate frunzele se îngălbenesc în același timp. O să luăm și maro, pentru că unele dintre ele vor deveni maro și o să cadă. Eu mai am aici un galben ocru, se cheamă. Este un galben mai închis,
foarte bun pentru culoarea frunzelor. Voi puteți să faceți o combinație de culori. Important este să știți caracteristicile fiecărui anotimp și ce se întâmplă cu acele frunze în anotimpul respectiv. Și o să vedeți că o să vă iasă un copac foarte frumos. Iar în partea de jos va fi copăcelul iarnă. Iarna vom avea culoarea alb, numai că nu prea mai sunt frunze. Va fi foarte multă zăpadă. Am folosit partea cealaltă a bețișoarelor pentru că partea de sus pe care am folosit-o era deja colorată, avea îmbibate în ea alte culori și nu aș fi vrut să stric culoarea iernii cu altceva. Îmi doresc ca după ce faceți și voi această pictură, bineînțeles că puteți face așa cum vă imaginați voi, nu trebuie să o faceți la fel ca mine. Eu doar v-am dat o idee aici, da? Aș vrea să-mi trimiteți pozele voastre, să-i rugați pe părinți să mi le trimită, pentru că sunt foarte curioasă cum v-a ieșit. Ia uitați! Avem un copăcel primăvara, o parte din copac are culorile primăverii, o parte din copăcel culorile verii, ale toamnei și partea de jos, partea cu alb, copăcelul iarnă. Și m-am gândit eu așa, să scriu sus, ia să vedem, avem portocaliu. Eu nu am portocaliu, astfel că voi face portocaliu din culoarea galben și roșu. Și o să iasă culoarea portocalie. Voi scrie aici sus, micii poznași. Vă trebuie o pensulă mai subțire, da? Am luat o pensulă cam groasă și mă chinui puțin. Grupa mare ar trebui să știți să scrieți, da? Poznași. Așa. Ia uitați. Micii poznași. Acesta este tabloul meu de primăvară. Voi puteți să desenați floricele, să desenați un peisaj, ce vă doriți voi. Puteți folosi această metodă a punctului sau orice altă metodă pe care o cunoașteți. Puteți să luați și o sticlă de plastic, să dați cu acoarele pe spatele sticlei, dați așa cum am făcut eu aici, și după aceea să o folosiți pentru a face floricele pe hârtie. Vă arăt încă o dată copăcelul meu. Consider că este un copăcel vesel. Abia aștept să le văd și pe ale voastre. O zi frumoasă vă doresc și să ne revedem cu bine, da? La revedere!